Ok. Hai că mi s-a întâmplat și mie, ți s-a întâmplat și ție. Ni se întâmplă tuturor să ne pice curentul câteodată, nu? Da, curentul poate să mai pice. În România suntem binecuvântați cu curent prost. Chiar și atunci când merge, habar nu ai cât de prost este și atunci ești în situația în care trebuie să îți faci propriile tale soluții. Astăzi vreau să-ți arăt o soluție care nu o să te mai lase niciodată în frig, cu mâncarea stricată în frigider sau cu părul nefăcut sau cu telefonul descărcat. Asta este o baterie foarte faină de la cei de la Blue Yeti pe care o să o testăm fix acum pentru că am zis să o aducem în lumea concretă. Din ce am văzut eu pe internet, tot felul de influenceri arată bateria asta la camping. Dacă ai de gând să cari o baterie de 3 kWh la camping, bravo ție. Eu nu mă duce la camping cu o baterie asta după mine, chiar dacă poți să-mi încarci telefonul de 60 de ori. Nu asta mă interesează. Bine, mă interesează că în cazul în care ai centrală, să nu rămâi cu centrala pe întuneric, adică să ai curent. Și atunci bateria asta are 34% în momentul ăsta, deci avem cel puțin 1 kWh și avem, să zicem, o centrală care în momentul ăsta este stinsă. Am scos-o din priză, mai pornește? E închis, da? Bun. Și avem două alimentări. Acum chiar nu mai are niciun fel de curent și o să alimentăm și centrala și pompa de circulare, astfel încât să facem căldură și apă caldă. Trebuie să dăm drumul la DC și pornesc AC-ul. Ia să vedem. Apropo, în momentul ăsta eu nu vorbesc prin Bluetooth cu ea, vorbesc cu ea prin cloud. Turn on AC. Și am dat drumul de la distanță pe AC și acum, ia să vedem, a pornit. Asta e chestia care cred eu că, uite, deja mi-arată că a început să tragă. Văd deja că am început să am un consumator pe invertorul ăsta. Și în momentul ăsta vreau să-ți arăt cel mai simplu mod de utilizare a unei astfel de baterii vândute ca baterie de camping. Din punctul meu de vedere e o baterie de supraviețuire, pentru că am o putere maximă de 2400 de W și o capacitate de 3 kWh, 3014, deci 3 kWh, adică asta înseamnă că poate să funcționeze la putere maximă, teoretic, vreo oră și un pic. În realitate, tu nu ai nevoie de putere maximă, tu ai nevoie să-ți țină în viață o centrală care consumă vreo 100 și ceva de wați. Da? Și poți să o vezi aici o dată ce va porni. Uite, în momentul ăsta este pornită, dar dacă îi dau drumul și o să încerci acum să pornească, o să înceapă să apară aici, pentru că iată să dea scânteie. A pornit pompa de circulație din ea, se va alimenta cu gaz și poate deja să-mi facă calcule cam de cât curent e nevoie. Deci cam atât trage în momentul ăsta o centrală de felul ăsta. Acum, eu am curent la priză pentru că toată casa este încă alimentată, dar eu mă gândesc la un scenariu pentru cineva care nu a avut resursele să-și pună nici fotovoltaice cu baterii și nu are alte surse de energie redundante, să zicem generatoare sau alte combinații, așa că pot folosi bateria asta așa cum o vezi pe post de UPS, cu o trecere prin 0 de 10 milisecunde, asta înseamnă că nu se va opri niciodată. Deci pot să bag ăsta aici și în momentul ăsta am un UPS care pur și simplu mi-a rezolvat problema fără să mai fie nevoie să chem niciun electrician sau vreun specialist. Îi dau curent din rețea cu 1,2 kW. Asta înseamnă că restul se va încărca în vreo 2 ore și ceva. Câte vreme are curent din rețea, ea trage mult mai mult decât este nevoie în momentul ăsta. Merge centrala? Merge. Aprobat? Hai să-ți mai arăt un scenariu de utilizare. Hai să oprim centrala asta pentru că noi nu suntem pe gaze, este doar o rezervă. Dar pentru puterea exemplului, am oprit-o, o scot de aici. Invertorul încă merge, dar bateria noastră încă se încarcă. În momentul ăsta cu 1205 W. Ok, momentan nu mai am nevoie de curent, cam destul pentru proiectul meu de astăzi. Al doilea exemplu. Știi ce consumă mai puțin decât o centrală pe gaze? Un frigider. Ăsta, spre exemplu, poate fi ținut în viață zile întregi cu o astfel de baterie, un astfel de UPS, o astfel de baterie cu invertor. De ce spun chestia asta? Pentru că frigiderele moderne au inverter și nu consumă foarte mult în spike-uri, iar frigiderele moderne de asemenea sunt și foarte eficiente, deci nu consumă chiar așa de mult. 60-80 de W pe oră din 3000 de W oră stocare, faci matematica și ți iei niște zeci de ore. Și mai am exemple, pentru că, pentru puterea exemplului, am arătat centrală, frigider, un uscător de păr, vrei să arăt? Stai aici. Problema cea mai mare până acum pentru bateriile astea și UPS-uri erau consumatorii ăștia cu vârfuri mari. Asta
Sunt tare curios cât consumă un uscător pe maxim. 900 de W. ...600... ...250 pe rece. 400, 600, 900... ...nu are nicio reținere. Ăștia sunt consumatori în spike-uri, dacă vrei. Sunt consumatori destul de intensi. Dar să mergem mai departe, pentru că într-un scenariu de camping s-ar putea să vrei să faci chestii mai complicate, cum ar fi să-ți gătești de mâncare. Însă și aia nu e chiar așa de complicat, câte vreme nu s-ar de 2400 de W. Dar știți ce nu mai trece de 2400 de W? Espresorul și râșnița. Ce vedeți aici este bătrânul meu espresor, are de acum vreo 10 ani și o râșniță, dar chestiile astea sunt consumate tot așa, în consum destul de puternic. Și atunci, se zice că vreau să-mi fac o cafea în vârful muntelui și am venit cu ele în portbagaj. Stată de fancy. Merge. Bun. Acum să vedem și cât trage. El este deja preîncălzit, ar fi consumat un pic mai mult, dar o să consume atunci când o să și facem cafea. Și primul lucru, trebuie să râșnim. Ia vină pe partea asta să vedem cât consumă râșnița. Aș putea să râșnesc 7 ore. Vezi că ți arată câte ore poți să folosești la consumul ăla. Deci exact ce ziceam mai devreme de frigider. Practic poți să ții, înseamnă în cazul ăsta, cel puțin o zi întreagă frigiderul fără probleme dacă consumă destul de mult. Pro tip, ca să nu trebuiască să cureți foarte des espresorul, am găsit dischetele astea de hârtie foarte faine. Espresorul are o pompă care pompează apa, dar pe care trebuie să o încălzească. Uite, vezi, și în momentul ăsta a început să consume rezistența din espresor pentru că trebuie să încălzească apa. Deci aș putea să rulez cu 2 espresoare deodată dacă asta vreau. Curge cafeaua. În momentul ăsta merge doar pompa. Deci rezistența și cu pompa nu merg în același timp, după cum ai văzut un pic mai devreme, că încerca să încălzească apa. E un scenariu realist? Ar putea să fie. Dacă tu ești, încă o dată, atât de elegant încât vrei să-ți faci o cafea la un espresor manual în creierii munților departe de rețea, sau vrei pur și simplu să poți face asta și când pică rețeaua, așa arată un UPS competent. Există și unele variante mai mici, v-am mai arătat aici și de pe la alți producători, dar asta mi se pare foarte șmecher pentru că este din cea mai nouă generație. Uite, vezi, a pornit între timp și rezistența să facă apă fierbinte. Frige. Frige. Are același gust ca de fiecare dată. Nu e diferit. Dar am prins ideea? Este atât de simplu momentul ăsta să ai energie oriunde. Practic, ce e chestia asta? Asta deși m-am gândit. E o găleată de curent. Poți să-ți iei o găleată de curent, o ladă de curent după tine oriunde. Însă, nu este doar atât. Poate să mai facă câteva lucruri foarte smart, pentru că, după cum vezi, are o grămadă de mufe pe aici. Asta este o versiune, să zicem așa, un pic mai premium, are funcții în plus și hai să trecem foarte repede prin ele. Ți-am arătat cele două output-uri care împreună pot da până la 2400 de W, scrie frumos aici. Ai și informația afișată pe ecran, dar recomandarea producătorului, evident, nu încerca să tragi mai mult, pentru că în vârfuri va descărca prea repede. Asta e modelul, zice Elite 300, asta e puterea maximă și asta e capacitatea, deci asta e vârful pe care poți să-l tragi aici. Și asta este capacitatea cât poate să stocheze în celule, o să vă zic mai multe de ele imediat. Dar aici, spre exemplu, ai 4 ieșiri. Aici poți să încarci un laptop care poate să tragă 140 de W, deci un MacBook Pro, să zicem, 2 USB-uri, 15 W, nu e vina celor de la Bluetooth, atât se poate da pe USB-A, și încă un USB-C de 100 de W. Aici sunt chestiile cu adevărat spectaculoase, pentru că mai am câteva accesorii pe care vreau să le testez. Dar mai bine să ieșim din bucătărie pentru ele. Unde mergem? În curte. Hai în curte. Fii atent, vrei să arăt o șmecherie? Vrei să arăt o îndreptare românească? Fii atent, asta e îndreptare românească. Chiar așa îi spune. Când vorbesc despre investiții mai mari, înseamnă așa ceva. În momentul ăsta, toată casa este pe baterie. După cum vezi, este o zi noroasă. Din fotovoltaice nu iau decât 167 de W, dar din rețea trag vreo 12 kW pentru că avem o mașină la încărcat. Asta este zona de încărcare. E o mașină în curte care se încarcă și ținem și bateria la 100%, pentru că în ultima perioadă am avut destul de des blackout-uri. Practic, ce vezi aici în bateriile astea, avem 20 de kWh care funcționează pur și simplu ca o rezervă de energie. Dar dacă eu mă duc aici, o să cobor bateria la... Dacă nu pică rețeaua, o să coboră până la 60%. Și acum au pornit invertoarele și dintr-o dată bateriile noastre descarcă 5, 6,
Și crește, 8 kW și încet o să se ducă rețeaua către 0. Practic tot necesarul casei poate fi ținut de astfel de baterii. Vezi că scrie pe ele? Astea sunt litiu fier fosfat, LiFePO, și sunt smart. Faza că sunt smart e mai puțin importantă pentru mine pentru că sunt controlate de creierul casei. Toată tehnologia asta este băgată în bateria de la Bloity pe care ți-am arătat-o la o capacitate mai mică. Aici am 20 de kWh cu o putere mare pe care o pot livra în momentul ăsta și într-o mașină care se încarcă afară, dar țin și toată casa, toate luminile, racul ăsta de aici, nu arătăm chiar tot, servere, pompă de căldură, ventilație, boilere, lumini, internet, absolut tot trece prin baterii, ia uzile, astfel încât să depinde minimum sau deloc de rețea. Pentru că de fapt asta vrem, nu? Nu. În realitate, cel mai simplu lucru pe care trebuie să ne-l dorim este să nu pice curentul. Nu e nasol când e scump, cel mai nasol lucru este să nu ai. Să nu ai criză, nu? Așa a zis Moise în interviu, Moise Guran în IGDLCC. Bun, hai să mergem afară că vreau să mai arăt ceva. Deci fii atent. De ce am ieșit? Pentru că dacă eram șmecheri, ne băgăm aici și îți arătăm scenariul de camping. Dar încă o dată, da, părerea mea, nu cred că îți trebuie o astfel de baterie de vreo 1500-1600 de euro pentru camping. Cred că în realitate îți trebuie pentru situații de genul ăsta, cum ai zis că e cod astăzi? E cod galben de vânt. Cod galben de vânt. Și ce se întâmplă când e cod galben de vânt? Mai pică câte un cablu. Și dacă vine vreo furtună nasoală, s-ar putea să se întrerupă curentul. Și atunci, eu nu sunt preparaționist, dar îmi place să fiu sigur. Și am vrut să-ți arăt bateria asta lângă o altă baterie pe roți. Asta este o baterie de 70 de kWh mascată într-o mașină. Asta e o mașină pe care avem la test zilele astea. Asta este un Zeekr X. Asta este o mașină care are vehicle to load. Ce înseamnă asta? Sunt tot mai multe mașini care pot să dea curent. Poate să dea curent în rețea, poate să dea curent la priză, poate să dea curent în casă. Din păcate însă asta dă curent doar când e acasă. Da? Și atunci, de aceea ți-am arătat bateriile din casă. Dar vine viitorul când ne vom putea folosi mașinile astea pe post de baterii, măcar cât le avem acasă. Tocmai de aia cred că ne trebuie tot felul de variante. Baterii de casă nu sunt pentru toată lumea. Devin tot mai accesibile, dar încă o dată, nu sunt încă pentru toată lumea. Vine codul ăla? Ne pregătim de cod. Da? Și atunci am venit cu bateria asta afară pentru că vreau să-ți mai arăt ceva la ea. Vezi tu carportul ăsta fotovoltaic frumos la care lucrăm noi deja de câteva luni de zile? Carportul ăsta produce curent continuu. Panourile produc curent continuu. Vezi mufele alea? Așa se conectează între ele pentru a crea stringuri. Te vezi? Mufele. Bateriile astea funcționează tot pe curent continuu în celule. Celulele din interior, pe litiu fier fosfat, sunt încărcate pe curent continuu. Dar tu când tragi aici, el trebuie să aibă un invertor înăuntru. De aceea, bateriile astea nu sunt atât de ieftine ca o baterie de casă standard, pentru că trebuie să aibă și partea de invertor, iar un invertor de 2400 de W este un pic mai valoros, că trebuie să reziste la descărcare pe două prize. Bateria asta nu este însă doar o baterie. Are nu doar partea de descărcare, ți-am arătat aici pe lateral, inclusiv pe unde poate să ia curent din rețea cu încă 1200 de W. Asta înseamnă că are un invertor care transformă curentul alternativ în curent continuu care să ajungă în baterie, pentru că bateriile nu pot fi încărcate decât la curent continuu, dar noi folosim la priză curent alternativ. Complicat, nu? Nu e așa complicat. Fotovoltaicele dau curent continuu și atunci cum folosim de curentul ăla continuu direct în baterie ca să nu trecem printr-o priză? Păi mai există astfel de accesorii și Bloity mai vinde un adaptor care arată așa. Ca să vezi tot ce ai văzut în camera noastră tehnică in a box. Asta este o soluție, să zicem, de rulotă, de casă, de cabană, de urgență, dar chestia asta, așa cum o vezi, este o sculă foarte deșteaptă care poate să ia curentul din fotovoltaice și să le ducă la baterie. Uite, vezi PV aici? Poate să accepte încărcare, poate să conecteze la un panou de DC și are o grămadă inclusiv de funcții de comunicație. Asta este un echipament foarte deștept. Asta este un, îi zice Charger 2, DC la DC. Pentru că în baterie avem curent continuu. DC vine de la direct current, curent continuu la alt curent continuu. Chestia asta nu-ți va încărca mașina sau telefonul, dar o să-ți încarce foarte eficient bateria direct din niște panouri fotovoltaice. Pentru că dacă nu ai fotovoltaice pe casă sau pe carport, poți să-ți pui pur și simplu două panouri fotovoltaice sau mai multe, le treci printr-o chestie de felul ăsta și le bagi direct în baterie. Sau, pentru că cu astea le încarci mai repede.
El are inclusiv conectare directă pentru panouri fotovoltaice. Deci suportă încărcare DC-PV input până la cât? Până la 1200 de W. Vezi? Că scrie aici 12 V, 60 de volți, 22 de amperi, adică echivalentul la 1200 de W. Pentru chestia asta ai nevoie de tot felul de cabluri. Și uite un exemplu. Asta este un cablu pe care îl bagi aici. Vine așa. Și de aici se duce mai departe la un panou fotovoltaic. De aici vine curentul continuu, îl bagi aici și vei încărca bateria. Practic, în momentul ăsta, dacă aș avea un cablu suficient de lung, sau m-aș ridica pe scară, aș putea să încerc să încarc bateria direct dintr-un panourile astea. Blue Yeti recomandă o anumite panouri fotovoltaice în anumite configurații. Nu am de gând să fac experimente cu bateria asta pentru că eu nu voi folosi în momentul ăsta direct cu fotovoltaicele. Am deja un sistem acasă și aici gândit să meargă așa. Dar vreau să vă arăt că se poate. Chestia asta la o adică poate fi montată și într-o rulotă, să zicem, și mai are și alte accesorii, inclusiv cabluri de prelungire pentru tot felul de variante de conectare de la baterie către tot felul de alte surse. Țin în mână în momentul ăsta o piesă foarte valoroasă, chestia asta are foarte mult cupru. Este un pic greuță. Deci chestia asta este pentru cineva care este un pic mai puternic sau pentru doi oameni. De ce? Asta este chestia cea mai importantă. Hai să explic. Din ce am citit eu, în interior sunt acele baterii litiu-fier-fosfat care sunt garantate pentru 6000 de cicluri de încărcare-descărcare completă. Asta înseamnă că poți să o încarci sau o descarci de 6000 de ori. Dacă ai face asta în fiecare zi, ar trebui să-ți ajungă pentru următorii peste 15-16 ani și la sfârșitul celor 6000 de cicluri, producătorul garantează că vei avea cel puțin 75-80% din capacitatea nominală. Este un moment extraordinar pentru bateriile astea, pentru că în momentul ăsta celulele de litiu-fier-fosfat au coborât foarte mult la preț și face ca restul valorii, care este valoarea reală din toată ecuația asta, să fie celelalte invertoare. Dar bateriile sunt importante. De ce? Bateriile de litiu-fier-fosfat pot fi ținute în casă în siguranță, pentru că nu iau foc. Sau dacă se întâmplă ceva cu ele, emit cel mult un gaz care poate fi toxic și dacă aerisești nu se întâmplă nimic. Riscul de incendiu pe bateriile astea este cel mai mic. De aceea producătorii s-au dus pe litiu-fier-fosfat pentru baterii de felul ăsta și nu pe litiu-ion. Ăla este mult mai inflamabil, dacă vrei, mult mai periculos din punctul ăsta de vedere. 6000 de cicluri înseamnă că bateria asta te poate ține foarte multă vreme, de aceea garanția unui producător de calitate e importantă pentru că invertoarele și toate poveștile astea pe care ți le-am arătat trebuie să funcționeze. Toate soluțiile astea de încărcare trebuie să funcționeze atunci când ai tu nevoie de ele, adică într-o situație de urgență, de camping și alte asemenea. Sunt 1001 de scenarii de utilizare, dar eu m-am gândit la cele care mă interesează și care mie mi se par mai realiste pentru mine. Pentru că eu am trecut prin cel puțin o pană de curent și mă aștept să mai avem prea multe pene de curent în perioada care vine, până când rețelele noastre se vor pune în ordine. Până și prim-ministrul României a declarat într-un interviu ieri că Transelectrica nu-și face treaba, adică rețelele de înaltă tensiune, și avem și noi unele care trec undeva pe aici. De aceea, cred eu că nu doar că este important și util, dar devine urgent, pentru că este și mai ieftin ca niciodată să ne luăm energia în propriile noastre mâini. Să avem soluții de urgență și de rezervă, astfel încât să nu fim în pericol și să trăim o viață confortabilă și sigură. Pentru că, până la urmă, despre asta este vorba. Mi-a rămas în minte o vorbă pe care a spus-o la un moment dat domnul Pleșu. A zis că civilizația occidentală riscă să dispară în timpul unei pene de curent de 15 minute. Gândește-te câte lucruri se pot întâmpla într-o pană de 15 minute de curent într-un oraș mare. Eu ți-am arătat un scenariu cu centrală pe gaze, un frigider, telefoane, tot felul de accesorii, dar cred că ar trebui să ne mai gândim și la conexiunea la internet, ar trebui să ne gândim la camerele de supraveghere, ar trebui să ne gândim la motorul de la poartă și la tot felul de lucruri care au ajuns în cele din urmă să intre în viețile noastre, să ne facă viețile mai ușoare, mai bune, mai sigure, dar cele mai multe dintre ele au nevoie de electricitate. Și să depinzi de electricitate nu este un semn de slăbiciune sau de prostie. Să ai curent este un semn de prosperitate. Hai să fim un pic mai bogați din punct de vedere energetic. Românii în momentul ăsta sunt săraci energetic la nivelul Europei. Am lăsat această bucată de teorie filozofică, dacă vrei, pe finalul clipului. Recomand astfel de baterii, indiferent de producător, de preferat să fie de la unul premium. În cazul celor de la Blue Yeti, ei ne-au sponsorizat să vă spunem despre linkul din descriere. Review-ul este al nostru, impresiile sunt ale mele. Îmi place bateria și o să o păstrez. Like, share și subscribe și pe data viitoare să vă fie numai bine!